Cu ocazia noului film Mortal Kombat, care arată foarte bine și pare a fi exact ceea ce fanii au cerut, am decis să revizitez primul film din 1995. Hai să vedem cât de bun este și cât de bine s-a păstrat de-a lungul timpului. După marele succes al primului joc din 1992, dar și după succesul celui de-al doilea joc din 1993, o adaptare cinematografică era de așteptat, mai ales că, deși acest concept de jocuri bazate pe jocuri video a apăruse cu puțin timp în urmă, deja se dovedise a fi de mare succes. Povestea filmului este destul de simplă. Trei indivizi, Liu Kang, Johnny Cage și Sonya Blade, sunt aleși de Lordul Raiden să participe într-o competiție de luptă pentru a-l opri pe prințul Goro, care a câștigat deja competiția de 9 ori consecutiv, să o câștige a 10-a oară. Dacă acesta câștigă încă o dată, lui Shao Kahn, puternicul tiran al celuilalt râm, este permis să ajungă pe pământ și să-l cucerească. Filmul este scris de Kevin Drooney, care până în acel moment mai scrisese câteva episoade a mai multor seriale TV, acesta fiind primul lungmetraj scris de el, și este regizat de Paul W.S. Anderson. Da, acel Paul W.S. Anderson care a regizat și Resident Evil, Alien vs Predator, Event Horizon și cel mai recent Monster Hunter. Înainte de Mortal Kombat, acesta mai regizase un singur film, Shopping, cu Jude Law, pe care sincer nu l-am văzut, dar știu că are 5,4 pe IMDb. Principalul protagonist al filmului, Liu Kang, este jucat de Robin Shaw, care după părerea mea este perfect pentru acest rol. Sonya Blade este jucată de Bridget Wilson Sampras, deși rolul ei trebuia să fie inițial al lui Cameron Diaz. Vedeta de Hollywood, Johnny Cage, este jucat de Lyndon Ashby și, surprinzător, nici el nu a fost prima alegere pentru acest rol, Jean-Claude Van Damme fiind această prima alegere. Lordul Raiden este jucat de nemuritorul însăși Christopher Lambert, o alegere nu extrem de mulțumitoare pentru unii. Katana este jucată de Talisa Sato, Scorpion de Chris Casamassa, Sub-Zero de François Petit, Reptile de Keith Cook, Shang Tsung de Cory Hiroyuki Tagawa, care apropo este foarte bun în acest rol, iar Kano este jucat de Trevor Goddard. Pentru mine Mortal Kombat nu a fost un joc care să-mi bucure atât de mult copilăria, în sensul că atunci când eram mic nu am reușit să joc decât Mortal Kombat 4 și nici pe acesta nu l-am jucat chiar așa de mult. Nu pot spune că mai țin minte extrem de bine cum este jocul, iar filmul nu l-am mai văzut de aproximativ 10 ani, așa că înainte de a revedea filmul, m-am gândit că ar fi o idee bună să joc măcar puțin Mortal Kombat 1 și 2, astfel încât să încerc să înțeleg mai bine ceea ce a vrut să fie filmul. A fost o decizie chiar bună pentru că Mortal Kombat este considerat unul dintre cele mai bune filme bazate pe jocuri video, pentru unii fiind chiar cel mai bun, și acum chiar înțeleg de ce. Mortal Kombat este un joc cu lupte, iar ceea ce face filmul așa de special este faptul că pune în evidență foarte bine acest lucru. Aproximativ 50% din durata filmului constă în lupte, fiind 7 la număr, toate foarte bine coregrafiate. Lupta mea preferată este cea dintre Johnny Cage și Scorpion. Lupta este spectaculoasă și plină de surprize și referințe la jocurile video, cum ar fi... Dar sincer încă nu înțeleg de ce au schimbat sulița lui Scorpion cu această șopârlă ciudată care iese din mână. Scenele din pădure sunt luate direct din jocul video și mi-a plăcut foarte mult că prin intermediul acestei lupte am vizitat și bârlogul lui Scorpion. Și să nu uităm de mișcarea de fatality a lui Scorpion, contracarată de cea a lui Johnny Cage din Mortal Kombat 2. Pe lângă această luptă, întreg filmul îți dă uneori senzația că joci jocul prin mai multe elemente tratate cu atenție, cum ar fi decorurile care fac trimiteri directe la arenele de luptă din joc, costumele foarte asemănătoare cu cele din joc, mișcările de luptă ale unor personaje integrate foarte bine în luptele filmului, replicile unor personaje și, ceea ce mi-a plăcut cel mai mult, cadrele laterale care sunt realizate exact ca cele din joc. Totuși, pe lângă acestea, filmul are și foarte multe probleme. Principala problemă a filmului ține de scenariu și mai ales de personaje. În general, personajele din film sunt foarte puțin dezvoltate și, înțeleg acest lucru pentru că nu este chiar așa ușor să introduci atât de multe personaje și să le și dezvolți într-o oră și 40 de minute, dar măcar pentru personajele principale ale filmului câteva detalii nu ar fi stricat. Katana în film este prezentă degeaba și personajul ei chiar nu are niciun sens. Filmul ar fi fost exact la fel fără ea și același lucru se aplică și în cazul lui Reptile, dar măcar el ne-a oferit o luptă destul de decentă cu Liu Kang. Față de joc, care este foarte serios, filmul încearcă să fie și puțin amuzant. Lucru care uneori funcționează, dar alteori nu funcționează absolut deloc. De exemplu, în această scenă, The fate of billions will depend upon you. Sorry. moment care pe mine m-a cam deranjat. Efectele speciale ale filmului sunt bune, dar nu prea. Și prin asta vreau să spun că unele sunt chiar decente, adică Goro arată chiar foarte bine pentru 1995 și mi-a plăcut foarte mult că nu este CGI, pentru că sigur ar fi arătat groaznic, mai ales că avem un personaj complet CGI în film și...
Eu unul nu înțeleg cum cineva s-a uitat la această imagine și a spus ok, arată foarte bine, rămâne în film. Alte efecte care nu arată chiar așa de bine sunt sulița lui Scorpion, efectele lui Sub-Zero, ochii lui Raiden și lista poate continua. Cu toate acestea, lucrul care a deranjat cel mai mult fanii este că filmul, față de joc, este foarte cu minte. Nu are mai deloc sânge comparativ cu jocul, care a fost și încă este foarte controversat pentru cantitatea exagerată de sânge prezentă în cadrul luptelor. Nu pot spune că nu este deloc violent, pentru că scena în care Scorpion este masacrat de Johnny Cage este destul de violentă și are destul de mult sânge, însă este vorba de o singură scenă. În concluzie, eu nu recomand Mortal Kombat din 1995 pentru că, deși nu este un film bun, este măcar distractiv. Și nu este distractiv doar pentru fani, ci pentru toată lumea, deși fanii sigur se vor distra și se vor simți mai bine, vor fi mai încântați de acest film. Din partea mea, Mortal Kombat primește 2 stele din 5. Vă mulțumesc mult că ați rămas până la finalul clipului, lăsați în comentarii părerile voastre, dacă v-a plăcut recenzia lăsați și un like și la fel ca voi și eu sunt foarte entuziasmat pentru noul Mortal Kombat, însă până data viitoare, vizionare plăcută în continuare.